Revul pițelor și hudinașilor, a venit șefa în inspecție! Aoleo, de ce zice asta Foxy? Păi cum, Houdini, tu nu știai? Nici Houdini Junior nu știa cum trebuie pus prin casă? Acum vă iau eu la rost, să vedem dacă ați făcut cum trebuie în casă. Eu zic că este totul în regulă, hai să vezi, dar eu zic că a ieșit bine. Mai vedem, 3 ture de casă dacă ai greșit ceva. Aoleo, trebuie să alerg 3 ture de casă, mamă. Da, stai să intrăm. Hai să vedem. Hai și tu înăuntru, Foxy. Acum vin. Stai să văd, ușa e pusă bine. Mamă, te-ai blocat la ușă pe bune? Stai. Trei ture direct, am văzut ceva greșit. De ce e Foxy? Deci, știi ce este greșit? Vino încă ce să-ți arăt. Stai un pic, am dat o tură. Bă, nu. Mai am încă două. Trei ture de casă, nu în interior. Păi, aoleu, afară. Du-te și fă trei ture. Nu, Foxy, lasă-mă, face că am dat două ture. De ce? Mai dau una trei și gata. Trei ture de casă, afară am zis. Am dat în interior, gata, uite, am făcut trei ture. Nu, afară zic. Îmi pare rău, am dat deja trei ture, gata, nu mai dau. Te împing? Nu mă împinge. Du-te afară și fă trei ture. Nu mai duc, lasă-mă în pace. Vreau să te văd cum faci ture nu, de casă. Nu, lasă-mă în pace, ieși Foxy. Ieși afară, am zis. Nu, hai spune ce am greșit, să vedem. Nu, fii atent. Uită-te lângă șemineu. Așa. De ce ai pus floarea atât de aproape de șemineu? Că ia foc și se încălzește și se usucă. Trebuia să o pui un pic mai la distanță. E prea aproape de șemineu. Da, Foxy, dar se schimbă designul după aceea. O să arate super urât o floare aici. Nu e adevărat. Ba da, o să vezi. Ia mut-o. Vrei să mut floarea? Da, mut-o și pune cu un pătrățel mai încolo. Nu, fii atent aici. Stai așa că mutăm floarea. Stai o secundă. Că avem aici de luat ceva. Mamă, deja am văzut atâtea greșeli. Greșeli atâtea? Ia să vedem. Na, uite. E perfect. E mai bine acum? Da, nu arde floarea. Aoleu, am înțeles. Nu se usucă, am intrat în baie să văd aici dacă... Caloriferul ăsta ai pus greșit, Houdini, încă trei ture de casă. De ce ai pus greșit, Foxy? Stai puțin. La noi acasă este de-a lungul, nu de-a latul. Păi, dar nu merge să-l pun în Minecraft de-a lungul, că am încercat. Ce contează? Am zis dacă găsesc greșeli trei ture de casă, bagă! Îmi pare rău! Bagă! Trei ture, stai puțin, Foxy! O tură, două, dar trei! Tu... Gata, am gătat, Foxy, am făcut trei ture de casă! Tu trișezi! Nu trișezi! Trebuia de toată casa! Păi am făcut în toată casa, de unde știi tu că tu erai în baie? Păi acum făceam aici dansul ploii ca să văd dacă spus este bine! Am înțeles! Așa, hai să vedem, covor pufos jos ai pus, bine... Bine, ochie, oglindă. Aici ai noroc, le-ai cam pus. Deci le-am pus bine, da? Da, în baie ai scăpat în afară de calorifer, care e total eronat. Ah, înțeles, păi nu puteam să-l pun altfel, îmi pare rău. Canapeaua e pusă bine aici, ia uite cum da, stau pe ea. E bine canapeaua, e bine. Așa zici? Mai fă trei ture, Houdini. Aoleo, de ce, Foxy? Cred că te pun și la flotări până la urmă. Îmi pare rău, dar ce am făcut? Uită-te lângă canapea, ce crezi că ai greșit? Unde lângă peretele? Canapea? Noi avem geam acolo, nu ușă. Unde-i geamul? Păi avem geam? Și ușă, Foxy. Da, dublu geam. N-ai pus dublu geam. Aoleu. Trei ture de casă, Houdini, trei ture de casă. Nu vine să crezi, nu știi în ce casă stai te că, muți. Uite că am luat o poză cu tine din greșeală. Lasă poza cu mine. Unde-i geamul? O te pun mai încolo să pui și poze cu mine. Am înțeles. Așa era, nu? Nu, era până jos. Opa. Era până jos. Până jos era geam aici? Da. Aoleu, stai puțin, că trebuie să modificăm modificări. Cum n-ai putut să-ți dai seama de un asemenea lucru? Nu vine să cred. Aoleu, stai o secundă. Ce era așa și ușă. Stai că trebuie să mai iau o ușă, Foxy. Uite, gata, am luat și ușa. Vai de mine, nici atâta lucru nu știi. Vai, încă trei ture. Aoleu, încă trei ture. Pentru că nu știu. Stai că mai dau trei ture. Așa. Una. Trebuie să... Două, trei, gata, am dat, Foxy. Bun, după care o să te pun la genoflexiuni. Genoflexiuni? Da. Nu știu dacă mă țin picioarele. Așa, bagă 20, hai. De ce? Stai că nu mă să vedem dacă am greșit ceva. Ai văzut o greșeală. Ia să vedem ce greșeală, spune. Ia să văd acolo la bucătărie. Du-mă acolo la insuliță. Așa, aici la insuliță. Ai noroc că ai pus geamul. Am pus, Foxy, geamul, ce credeai? Ai noroc că l-ai pus acolo, că dacă nu mai băgai. Hai să vedem acum la dormitor, dacă ai făcut bine. La dormitor n-am făcut nimic încă. Cred că o să facem pe următorul episod acum, okay. Dacă inspectezi tu zona. Hai să vedem, în camera de gaming. Ai noroc aici, le-ai cam pus cum trebuie. Le-am pus cum trebuie, nu? Ui, chiar ai scăpat.
Ai scăpat, ai scăpat. Chiar le-am pus bine aici, mie așa mi se pare. Mai puteai să pui un covoraș mic acolo între, dacă mai intră. Unde? Nu mai intră foc și covoraș, da? E prea strâmt acolo. Hai să vedem pe terasă dacă ai făcut bine. Hai să ne uităm pe terasă să vedem. Păi, e bine, e goală. Terasa ai făcut-o bine până acum. Îți place terasa? Cum ai ieșit? Da, e drăguță. Noi te poți să ieși afară, dar tu unde ești, Foxy? Stai puțin. Zai aici în camera de gaming. Ai ieșit afară aici la lumină. Te-am prins. Cu o greșeală. 20 de genoflexiuni să faci. Ce greșeală, Foxy? Unde e? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Stai că nu mai pot, Foxy. Cum mai fă? Aoleu de capul meu, uite, am obosit. Mai fă? 17, 18, 19, 20. 20, gata, că nu mai puteam. Știi ce ai greșit aici? Ce anume? N-ai pus frigiderul mic roșu pentru băuturi. Aoleu, păi am vrut să-l pun, dar am zis că nu știam exact unde-l punem. În colțul de lângă geam, pe birou, acolo. Păi așa mă gândeam și eu, dar am zis după aceea că nu știm dacă îl punem acolo. Îl punem acolo până la urmă? Da, unul roșu. Ia să vedem, uite așa. Așa. Un frigider roșu aici. Opa. Da, l-ai pus așa. Perfect. Cam așa o să fie, da, un pic mai mic, dar așa a ieșit în Minecraft. Da. Și mai punem aici și un buton, da? Pentru frigider. Un mâner. Da, da, da. Deci e bine, hai că nu te mai pun la genoflexin, să zicem. Am scăpat, nu? Să zicem că n-ai știut, deși ai știut, nu ai scuze. Am știut, Foxy, dar... Păi mi-ai pus pentru el, stai puțin, că am făcut 20 de genoflexiuni pentru frigiderul ăla. A, de fapt, da. N-am scăpat, am crezut că am scăpat, am mai pus la genoflexiuni. O să mai faci 10 de plăcere. A, nu! O să că 10 de plăcere, doamne, vâlpițelor cu dinașilor. Ce-i cu Foxy? Ce se întâmplă cu ea? Houdini Junior nu l-am luat la ceartă. Băi, Houdini Junior, tu da. De ce nu i-ai zis la taică-to? Scuze, eu eram atent la telefon, mă jucam pe telefon. Ce te jucai pe telefon? Ia zi. Mă jucam Brawl Stars. Hai să zicem că ai scăpat. Ai făcut misiuni sau ce ai făcut? Da, mi-a luat Brawl Pass-ul și am făcut misiuni. Ți-ai luat Brawl Pass-ul? Din ce bani ți-l ai luat? Păi cum din ce bani? Eu muncesc la magazin, m-am uitat, sunt băia mare. A, da, adevărat. Foxy, uitat cât de mare este Houdini Junior. Am uitat, ți-i dat, e doar copilul nostru, ui că mai face deci, și el bani. Deci Foxy vrea să ne pedepsească pe toți, mie nu vine să cred asta. Păi trebuie să vă pun la punct, că una alta. No, hai să mai mergem puțin în living-ul pe hall, trebuie să mai punem niște oglinzi acolo. Niște oglinzi? Păi da. Ar mai trebui. Da, să le punem aici pe peretele ăsta. Dar trebuie să te uiți și tu în oglindă când te încalzi, dacă ți-ai pus hainele pe tine. Stai de că e o oglindă de ca aici lumea, așa. Gen, dacă pleci fără haine, să știi. Și oare de unde să începem de aici? De aici, pune așa o oglindă mare pe tot peretele, ca așa. Cam pune așa jos, ceva, pune nu? Jos, ca până să jos? Vezi și picioarele. Am înțeles, cam așa ceva, nu? Așa, dita mai oglindă o să punem aici. Mamă, ce bine mă văd în oglindă. Da. Și la intrare ar trebui să punem un preș cu intră dacă ai curaj. Aici? Da. Dar nu putem să punem, nu putem să scriem din scriem păcate. Scriem semnul lângă cu intră dacă ai curaj. Ah, ok, bun, hai să punem un preș. Ce culoare vreți să fie preșul? Maro sau ce un culoare? Maro de-sta un maro așa. De-sta așa maro. Un maro, uite așa. Și punem lângă semnul intră dacă ai curaj. Așa, bun. Da, asta ar trebui să fie scris pe preș, dar nu avem cum să scriem direct pe preș. Intră puncte, puncte și scriem aici dacă ai... Aoleu, ce s-a întâmplat? Nu știu. Intră puncte, puncte, scriem așa dacă ai, ai curaj. Curaj. Așa. Ai scris curaj inițial. Intră dacă ai curaj. Apropo, trebuie să curezi geamurile, ferestrele împreună cu mine, bineînțeles. Îl punem și pe Houdini Junior la da, treabă. Da, o să le curățăm, Fox, o să fie curat. Știi, mie lumea. Place foarte mult în baie. În baie îți place ție? Abia aștept să fac o baie de asta cu spumă. Mamă, ai blocat ușa acolo, ce faci? Că am încercat să o deschid și n-am putut. Da, baia mea personală, ce vrei și tu să o folosești? Adică e baia ta personală, Fox, că e și baia mea. Adică totuși să ne înțelegem. Păi și ce facem? Vindem casa care ne-am luat-o de dincolo, că nu mai avem nevoie de ea? Da, sincer, am putea să o vindem, sau, dacă tot ne-am construit căsuța. Sau închiriem, da. Și mergem și luăm chirie. Ar merge și asta, facem da. Facem un ban cistit. Uite, Houdini Junior a ieșit direct așa de pe terasă afară. Îi cam okay. Place, îi cam place afară. Da, place, uite ce priveliște faină aici. Vedem lanul de porumb. Care lan? Trebuie să-l construim. Bine, el îl vede în avans. Îl vede în avans.
Nice. Deci cam asta a fost episodul vulpițelor și hudinașilor. Foxy a venit în inspecție, am băgat niște ture acolo, deja am obosit, mă dor picioarele, am băgat și niște genoflexiuni. Acum trebuie să te pui să dormi, că ești prea obosit. Mă bag direct la somn. Să nu uitați de un like, un share și un subscribe, un follow pe Instagram. Foxy.insta și Houdini.insta. Iar noi ne reauzim ca de fiecare dată pe următorul episod. Pa, pa! Și dacă ați mai văzut greșeli din astea fatale, să-mi ziceți ca să-l punem aici pe Houdini, nu! La flătări și la genoflexiuni și la ture de casă, că să merită. Nu ziceți nimica! Să scrie, să scrieți dacă ați mai văzut greșeli! Să nu ziceți nimica, pentru că eu n-am greșit cu nimica! Pa, da, pa! Da, vă pupăm, pa, pa!